echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vom vorbi despre tulburările alimentare în relație directă cu personalitatea. Tulburările alimentare sunt clasificate diferit sau am putea spune separat în DSM. Sunt luate și diagnosticate izolat, însă niciodată o tulburare alimentară nu vine de una singură. Ba chiar s-a demonstrat și se menține această idee că tulburările alimentare sunt de fapt un simptom al tulburării de personalitate. Pentru că ele niciodată nu funcționează separat și după cum o să vă spun astăzi, au caracteristici comune sau mai bine zis, ele reflectă caracteristici comune cu tulburările de personalitate. Ca să fiu mai specifică de atât, tulburările alimentare se referă la acele persoane care refuză să mănânce și ajung în diagnosticul de anorexie sau mănâncă foarte mult și apoi dau afară tot ce au mâncat ca să poată să-și mențină greutatea. Și aici vorbim despre bulimie. Atât anorexia cât și bulimia au în vedere mâncarea, consumul de alimente. Deseori persoanele spun că au o problemă cu greutatea, să nu fie grase, să nu câștige kilograme în plus, ci dimpotrivă să renunțe la ele. Din punct de vedere psihosomatic, ca și bază psihologică, mâncarea este în relație directă cu iubirea. Dacă ne gândim bine, copilul este hrănit de mamă într-un anume fel. Cu iubire, cu grijă, cu atenție, este darul pe care mama îl are să-l ofere copilului său. Însă, pornind chiar de la actul subtului, de la sugar, până la vârsta de adult sau cel puțin până pleacă de acasă, ca să aibă o viață autonomă, în general copilul primește de mâncare de la mamă. Tipologia mamei, la fel cum vorbeam în multe ediții anterioare despre cum se raportează mama la copil, cum îl atinge, cum îl privește, cum reacționează la gesturile, cuvintele, atitudinile lui, totul este despre iubire și acceptare. Dacă mama este anxioasă, hiperprecaută sau ostilă, critică, punitivă sau perfecționistă, copilul percepe acest gest din partea mamei ca intruziv. Una este să îți ofere cineva mâncare cu drag și cu poftă și să vă bucurați împreună de ceea ce mâncați, alta este să fii obligat să mănânci ceva ce nu-ți place sau mai mult decât trebuie sau scopul să fie să termini tot ce este în farfurie și mai puțin contează dacă te-ai săturat sau dacă îți place, ci totul este despre un comportament, o atitudine. Copiii reflectă instinctual acest comportament al mamei care conține sau nu conține iubire și atenție și grijă, o preocupare reală și sănătoasă pentru binele copilului. Reflectă și este imposibil să nu aibă o atitudine de feedback. Deseori, persoanele care dezvoltă tulburări alimentare nu neapărat sunt persoane adulte, ci tulburările alimentare apar mai degrabă în preadolescență, adolescență. Este mai ușor să ne gândim că adolescentul este influențat de modele culturale, de modă, de trend și atunci vrea să arate ca în reviste și să aibă un anumit corp, că este la modă femeia slabă sau bărbatul cu
pătrățele sau tot felul de mode, de imagini, de modele la care să se raporteze tinerii și atunci să ne gândim că o astfel de tulburare vine socialmente ca să păstreze sau să atingă un anumit standard. Pe de altă parte, un copil care este hrănit cu iubire și care are o relație bună cu mama sau o relație bazată pe afecțiune și încredere, nu ajunge să dezvolte tulburări alimentare. Respingerea mâncării este respingerea unei iubiri toxice. Instinctual copilul are astfel de gesturi și atitudini pentru că sunt și perioade și în mod special, chiar dacă este mai mare, nu conștientizează ceea ce respinge efectiv. Toată lumea, mai ales persoanele afectate de tulburările alimentare, spun că vor să arate perfect, vor să fie mai slabe, vor să fie ca în reviste, vor să n-aibă niciun fel de imperfecțiuni. Ca atare, totul se rezumă la o imagine fantasmatică, am putea spune chiar perfecționistă, a propriului corp. Este clar și evident că persoanele cu tulburări alimentare se pedepsesc pe sine. Este o sursă și o formă de masochism. Nu poți să te pedepsești dacă te iubești. Și n-ai cum să nu te iubești dacă n-ai fost iubit. Dacă ai fost iubit, ai învățat să te iubești prin reflexia celuilalt asupra ta. Dacă n-ai fost iubit, este foarte ușor să te pedepsești. Este foarte ușor să te chinui singur și să te autopersecuți. Este o persecuție asupra corpului, o pedeapsă că nu este perfect. În subsidiar avem, evident, sentimente de rușine, rușine și vinovăție. Vinovăție că nu sunt perfect, rușine că nu sunt ceea ce trebuie. Rușinea și vinovăția împreună sunt generate și susținute de un eu nestructurat, un eu instabil care respinge mediul. Automat ne întoarcem către egocentricitate. Atât de simplu este, nu doar pare, ci este mecanismul care stă în spatele unui simptom de genul refuz să mănânc, vreau să fiu mai slabă. Persoanele care refuză să mănânce ca să fie mai slabe, ca să dețină un corp perfect, tind să considere această acțiune autopunitivă ca o dovadă de superioritate și de autodisciplină. Ați putea să fiți uimiți. Autodisciplină când nu mănânci și îți faci rău singur? Ei bine, da. Consideră că persoanele care nu sunt slabe nu sunt disciplinate, nu sunt organizate, nu-și merită corpul, sunt neglijente și le repugnă acest lucru. Le repugnă inclusiv cu prețul de a-și face rău, de a-și distruge corpul, de a-și distruge psihicul. Emoționalitatea este foarte instabilă. Există tulburări de lipsa controlului impulsului. Desigur că odată cu tulburările alimentare vin și tulburările de somn. Majoritatea persoanelor nu dorm deloc bine. Există tulburări ale sistemului endocrin. Există tulburări la nivel cognitiv. Se dezvoltă paranoia. Există o rigiditate. Există o gândire de tip dihotomic în bine, rău, alb, negru. Nu există flexibilitate, nu există perspective. Totul este despre anxietate, să nu cumva să nu fiu perfect sau perfectă.
Este respingerea flexibilității, respingerea normalității, respingerea plăcerii. La un nivel inversat există plăcere. Există plăcerea în dobândirea controlului asupra mâncării și asupra efectului asupra celorlalți. Astfel de persoane sunt extrem de atente și de reactive la opinia celorlalți asupra corpului lor. Și atunci, controlând mâncarea, refuzând să mănânce, obținând un corp slab, are un impact semnificativ asupra celorlalți. Ori primesc validare, vai ce slabă ești, ce frumoasă ești, ori primesc critică sau respingere, dar obțin atenție. Este o doză de atenție pe care de obicei în familie nu o primesc. Adică este o atenție personalizată, extrem de direcționată și autentică. Este despre mine și doar despre mine, pentru ceva ce am făcut eu în mod specific. S-a observat în cadrul cercetărilor că întotdeauna o astfel de persoană care suferă de tulburări alimentare vine dintr-o familie în care există disfuncționalități. Fie că sistemul de iubire este bazat pe fuziune, hiperprotecție, rigiditate, o slabă gestionare a conflictelor, fie pe criticism, foarte mult criticism, tendință de perfecționism, superficialitate, limitarea opțiunilor. Indivizii nu sunt acceptați așa cum sunt, ci trebuie să se încadreze între anumite limite, într-un anumit standard, un standard rigid, nepermisiv. Este clar că și personalitatea care dezvoltă tulburarea alimentară are același fond: perfecționism, obsesiv-compulsiv, rigiditate mentală, anxietate, dorința de a-și nega plăcerea, dorința de a scăpa de anxietate și depresie. Le trăiește concomitent cu o rușine cronică, că nu este perfectă, că nu este semnificativă pentru altcineva. Persoana nu are încredere în sine, nu are încredere nici în ceilalți. Se simte neputincioasă, paralizată, neajutorată, dar mai mult decât orice, ineficientă. Nu are sens, nu are scop, nu produce schimbare, nu produce modificare. Este inflexibilă, este rigidă, își limitează relațiile sociale, se izolează, are o manifestare emoțională limitată și instabilitate emoțională. Oscilează între crize de nervi și aparentă apatie. Uneori are energie, alteori este secătuită de energie. De obicei, tulburările alimentare sunt asociate tulburărilor de personalitate de tip narcisic, borderline, obsesiv-compulsiv, paranoid și mai apar în debutul schizofreniei. După cum vedeți, lucrurile sunt serioase. Tulburarea alimentară este un simptom care atrage atenția atât individului cât și familiei. În mod special atrage atenția familiei. Este un mare semn de exclamare vis-a-vis de dinamica emoțională din familie. Vorbește despre nevoia de autenticitate, nevoia de a fi acceptat așa cum ești, nevoia de flexibilitate, nevoia, până la urmă, de normalitate și de sănătate, care se traduce prin a refuza să mai mănânce chiar și cu prețul pierderii vieții, doar ca să fie semnificativ, doar ca să se producă o schimbare care nu mai este tolerată la nivel
inconștient, la nivel fiziologic, se produce respingere. Desigur, persoana cu tulburare alimentară nu poate spune, nu poate manifesta în fața dinamicii familiale, pentru că dinamica familială a existat de dinainte și este cea care a impus condițiile. Și după cum spuneam mai devreme, deja se simte neputincioasă, paralizată față de mediul extern. Și atunci nu-i rămâne decât să internalizeze conflictul și să-l manifeste printr-o tulburare alimentară, să refuze să mai primească toxicitate. Tulburările alimentare se tratează medicamentos, prin tratament psihiatric și prin psihoterapie. Desigur că pacienții rezistă, opun rezistență, pentru că la momentul la care există tulburarea, pacientul are un minim de control pe viața sa. Controlează mâncarea, controlează corpul său, se controlează printr-o disciplină exagerată, destructivă pe sine. Este minimum de control pe care îl are și nu vrea să-l piardă. Tocmai de aceea rezistă foarte mult la intervenții, este inflexibil, este greu să renunțe la minima doză de control pe care o are ca să simtă că poate să-și transforme viața, să simtă că își aparține. Se obțin rezultate. Deși există teorii care spun că tulburările alimentare nu sunt vindecabile 100%, pentru că în orice situație legată de stres, de neputință, de imposibilitate de a schimba mediul, poate să se reactualizeze, de principiu, atât timp cât tratăm tulburarea de personalitate și încercăm să aducem un echilibru și o normalitate vis-a-vis de iubirea de sine și mediul familial extern, se poate obține schimbarea. Dispar tulburările de somn, poate dispare tulburarea alimentară, dar rămâne o vulnerabilitate, o oportunitate ca un pattern învățat la momentul la care persoana pierde din nou controlul pe viața și relațiile sale, să poată să o dezvolte din nou. Tocmai de aceea este esențial să se trateze tulburarea de personalitate concomitent cu tulburarea alimentară. Suntem obișnuiți să tratăm mai întâi biologicul, fiziologicul și suntem obișnuiți să ne convină mai mult să luăm niște pastile doar ca să se rezolve problema, adică să avem o rezolvare rapidă, fără efort, fără a umbla la cauză, la sursă. Dar în realitate, ca să rezolvăm problema odată pentru totdeauna, este nevoie să umblăm acolo unde doare cel mai tare. Nu e confortabil, niciodată nu o să fie confortabil, pentru că acolo unde doare a generat o disfuncție și ca să mă întorc de la disfuncție, să umblu acolo unde doare, presupune foarte multă frică și neîncredere. Realmente este singura soluție pentru o vindecare completă. Pentru că dacă ajungem să avem astfel de simptomatologii destructive, se poate ajunge și mai rău. Adică ușa este deschisă. Important este ca odată ce conștientizăm ceea ce se întâmplă, să ne asumăm un disconfort pentru o perioadă cu scopul și sensul de a nu ne mai întoarce niciodată acolo. Pentru că dacă rezolvăm problema, nu se mai întoarce simptomul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harburu, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.